Aici a fost ținut José Rizal înainte să fie executat, iar filipinezii aruncă o monedă ca să spună "nu te-am uitat". Așa arată intrarea în temniță. În final a fost loc de detenție pentru revoluționarii filipinezi în timpul luptelor pentru independență. Aici încă putem vedea calesa, căruțe trase de cai. Sunt moștenirea directă a perioadei spaniole, deoarece acesta era mijlocul de transport principal în acea perioadă în Manila. Mi-amintește de cocana care o făcea mama acasă. Chiar este foarte bună. Bună, dragilor, din Manila, una din cele mai vechi capitale coloniale din Asia. Astăzi vom explora cum Manila a fost transformată în capitala Imperiului Spaniol, cine au fost personajele și evenimentele cheie și ce rămășițe pot vedea turiștii și localnicii în prezent. Înainte să începem acest vlog, am observat că mai mult de jumătate din oamenii care ne urmăresc vlogurile nu sunt abonați la canalul nostru de YouTube. Așa că înainte să începem, dacă ați putea lovi butonul de subscribe, ne-ar ajuta enorm. Vă mulțumim că faceți parte din povestea noastră. Numele Filipine vine de la regele Spaniei Filip al II-lea. În 1543, exploratorul spaniol Ruy López a numit insulele Samar și Leyte insulele Filipine, iar de atunci numele a rămas și a devenit oficial. Exploratorul Ferdinand Magellan, un portughez aflat în serviciul Spaniei, a ajuns în arhipelagul filipinez, deschizând astfel calea influenței spaniole în această parte a lumii. În 1565, Miguel López de Legazpi a fondat prima așezare spaniolă permanentă la Cebu și în 1571 a stabilit orașul Manila ca și capitala administrativă și economică a administrației spaniole în Asia. Spaniolii au guvernat aceste insule aproximativ 333 de ani, inițial ca parte din viceregatul Noii Spanii, apoi direct sub coroana Spaniei după independența Mexicului. Această perioadă a avut un impact profund asupra limbii, religiei, arhitecturii și obiceiurilor locale. Unul dintre cele mai importante proiecte comerciale spaniole a fost ruta navală între Manila și Acapulco, în Noua Spanie, astăzi Mexic. Timp de aproximativ 250 de ani, galei încărcate cu mătase, porțelan și alte bunuri asiatice plecau spre vest și aduceau în schimb argint american. Această rețea transforma Manila într-unul dintre cele mai bogate porturi din Pacificul colonial. Conexiunea nu a fost doar despre comerț, ea a facilitat schimburi culturale și influențe care s-au răspândit în toată regiunea. Începem ziua din Fort Santiago, una din cele mai vechi structuri spaniole din Manila. El a fost construit inițial ca și fortăreață defensivă. Fortul a servit de-a lungul secolelor ca punct strategic important, dar în final a fost loc de detenție pentru revoluționarii filipinezi în timpul luptelor pentru independență. Iar aici este celula unde a fost ținut prizonier eroul național José Rizal înainte de execuția sa din 1896. José Rizal nu a fost un lider militar, ci un intelectual care a luptat împotriva ocupației spaniole prin scris. Pentru asta a fost întemnițat și executat. Acesta este un loc simbolic pentru filipinezi, deoarece aici a petrecut ultima noapte José Rizal. Pe atunci clădirea era o școală militară și închisoare, astăzi transformându-se într-un teatru în aer liber. În jurul statuii se află o mulțime de monede. Toate monedele de 1 pesos de aici nu sunt pentru noroc, sunt un gest de recunoștință, deoarece aici a fost ținut José Rizal înainte să fie executat, iar filipinezii aruncă o monedă ca să spună "nu te-am uitat".
Această cruce marchează locul unde au fost îngropate aproximativ 600 de victime din al doilea război mondial, filipinezi și americani, care au fost închiși într-o temniță și lăsați să moară. Așa arată intrarea în temniță. Cred că o să fie puțin întuneric. Umiditatea este crescută. Pe aici intra lumina soarelui în celule. Îl putem vedea și pe Laurențiu. Au surprins și pasnicul colonial spaniol într-un moment banal, în timp ce mânca semințe. Ieșim din zona fortului și ne îndreptăm spre Biserica Sfântului Augustin, ca să vedem și partea religioasă a Manilei spaniole. În partea de sus a zidurilor se pot vedea niște spații mici unde erau amplasate tunurile. Am uitat să precizez că pentru intrarea în fort trebuie să achiziționați un bilet care costă 75 de pesos de persoană. Astăzi pasnicii nu mai păzesc prizonierii, ci istoria lor și au păstrat totuși uniformele istorice să recreeze atmosfera fortului. Să ne oprim să luăm o înghețată, dar să vedem dacă are pe cea cu brânză. Do you have with cheese? Yes. Can we have one, please? Vrem să încercăm faimoasa înghețată cu brânză. Avocado, pemainnya. Mango, avocado and cheese? Okay. Which one is better? O înghețată costă 50 de pesos, eu mi-am ales cu aromă de brânză. Nu am așteptări, nu știu ce gust ar putea avea, dar să vedem cum este. Este bună, se simte puțin gustul de brânză, dar per total are gust altceva, nu-mi dau seama ce. Aici încă putem vedea calesa, căruțe trase de cai. Sunt moștenirea directă a perioadei spaniole, deoarece acesta era mijlocul de transport principal în acea perioadă în Manila. În jurul bisericii se găsesc și tarabe cu mâncare, băuturi, diferite suveniruri. Apropo, am lansat și membership pe canalul nostru. Dacă vreți să ne susțineți și să aveți acces la preseturi, ghiduri și materiale exclusive, puteți să le găsiți apăsând butonul Join. From Intramuros Administration, sir. Yeah. 350 each person per every 30 minutes, sir. So 2 people, 700. Yes. Okay. In 30 minutes, sir, you are go to 4 to 5 places. It's up to you how long you stay every place when we go, sir. Okay. Only experience inside Intramuros. How do you call it?
Philippine Lamborghini. Filipin Lamborghini. Pe stradă se găsesc o mulțime de oameni cu tricicluri, sper că pronunț bine, un automobil cu 3 roți, care oferă diferite tururi în zonele principale, iar un tur costă în jur de 200-300 de pesos de persoană. Aceasta este Biserica Sfântului Augustin și este impresionantă. Este cea mai veche biserică de piatră din Filipine și un sit UNESCO și reflectă rolul puternic al catolicismului impus în perioada spaniolă, dar și modul în care religia este un instrument cultural și social puternic. Au deschis porțile și putem intra și înăuntru. Toată această zonă se numește Intramuros și include atât fortul cât și biserica și înseamnă literalmente în interiorul zidurilor, fiind centrul istoric al administrației spaniole din Manila. Practic, spaniolii au construit acest oraș fortificat pentru a proteja puterea colonială de revoltele locale, pirați și alte pericole străine. Vrem să vedem influențele spaniole și în privința mâncării. Am surprins și un photoshooting cu hainele tradiționale. Din câte se pare, se pot închiria de aici din zonă. Și ce am vrut să precizez, prima oară când am găsit pe net hainele lor tradiționale, m-a dus direct cu gândul la vechile telenovele spaniole de epocă. Vrem să vedem influențele spaniole și în ceea ce privește partea culinară. Eu mi-am comandat bif caldereta, varianta filipineză la caldereta spaniolă. Ea este de fapt o tocăniță de vită cu cartofi și legume. Și are și sos de roșii, cred. Este foarte bună. Carnea este fragedă și mi-amintește de tocana care o făcea mama acasă. Chiar este foarte bună. Cartofii sunt un pic cruzi, dar carnea este bună. Evelina s-a lăudat că mâncarea este foarte bună și m-a bătut la cap să o încerc și eu. Să vedem ce gust are. Delicios. Sosul este bun. Carnea moale, fragedă. Sosul chiar este bun. Ar trebui o bucată de pâine să-l moi în el. O franzelă proaspătă și caldă. Cartofii sunt tari, nu vreau. Bun. Cea mai bună parte. Iar eu mi-am comandat un pui picant în sos roșu.
Nu este rău deloc, este foarte fragil. Și picant, bineînțeles. Ca și desert mi-am comandat mez con hielo, sper că pronunț bine, oricum o să punem denumirea pe ecran. Iar acest desert a fost adus de spaniol prin Mexic, în Filipine, și conține porumb, gheață pisată și lapte condensat. Nu are un gust foarte bun. Se simte puternic gustul de porumb și mai mult apă. Gustul de lapte nu-l simți aproape deloc. Da, nu-mi place. Așa se mănâncă cu lingura sau se bea? Cred că se mănâncă cu lingura. E bun, e dulce, doar că e prea multă gheață. Simte mai mult gust de apă decât... Trebuia să mestești puțin în el. Patru din 10. Pe 2 porții de mâncare, un desert și 2 sucuri, am plătit 1350 de pesos. 3 secole de influență spaniolă continuă să se reflecte în nume, religie, arhitectură și tradiții. Colonizarea nu a dispărut complet, ci a devenit o normalitate. Așa că dacă v-a plăcut vlogul de astăzi, nu uitați să dați like, share și subscribe și ne vedem în vlogul următor. V-am pupat!